lângă noi colega noastră, Cornelia Rednic. Pentru că nu lasă tradițiile să moară, lasă să păstrez și tradițiile mele din Maramureș, dar apreciez că se păstrează toate tradițiile noastre, nu ne lasă să murim. Am să încep cu un cântec special, un cântec care mi-e place foarte mult și sper să fie și pe placul dumneavoastră. E mă las cu ghine